Bună seara, bună seara! De mult nu ne-am văzut! Am venit cu sănioara astăzi pentru că a nins afară în București. Nu știu dacă cine nu e din București sau nu e din România, dacă se bucură de această zăpadă care nu-i zăpadă, care doar s-a smăcuit ea acolo. Sunt foarte fericită să vă văd, să fiți aici cu mine, bineînțeles, să fim împreună, da? Și să ne bucurăm de gura de oxigen. Văd că lumea intră rapid, totul se întâmplă repede, mă bucur mult. În seara asta o să vorbim de un subiect extraordinar care o să ne ajute foarte mult în viață, pentru că este despre acest lucru, despre cum să ce înseamnă viața, cum să ne îmbunătățim viața, cum să îți duci viața la nivelul următor, că despre asta cred că ne dorim cu toții, să ducem viața noastră, calitatea vieții noastre la nivelul următor. 2 secunde, mai fac și o jucărie aici, în jucăriile mele, cu telefoane și cu tot ce... Ia să vedem cum merge. Perfect. Bun, gata. Sunt și pe Facebook, sunt și pe Instagram și mă bucur să vă salut, mă bucur să vă revăd și să vorbim despre cum să ducem viața noastră la nivelul următor, cum să avem o viață mai bună, mai ales că în acest moment nu este atât de simplu. Vă salut pe toți, Livia, bună seara, Flori, mă bucur să fii aici, Nuții, cum vă este viața? Sunt curioasă cum vă este vouă în momentele astea, sunt foarte curioasă să îmi dați câte o părere, câte un feedback, să-mi scrieți acolo cât de bine sau cât de greu vă este, cât de curajos sau cât de frică vă este, dacă v-ați adaptat la vremurile astea sau încă nu v-ați adaptat la ele și așteptați să se întoarcă ceva înapoi sau să se termine cu COVID-ul. Că nu știu dacă știți, nu se termină. Dar nu că nu se termină COVID-ul, nu se termină schimbarea, pentru că singura constantă în univers este schimbarea. Adică toți așteptăm ceva care de fapt nu există. Totul se schimbă și noi ne adaptăm și totul se schimbă și noi ne adaptăm. Și dacă înțelegi lucrul ăsta, este wow! Și dacă nu-l înțelegi, este ops! Adică mult mai greu. Am niște surprize pentru voi în luna asta decembrie, pentru că e luna cadourilor, pentru că nu vreau să plecăm foarte mulți dintre noi, poate o parte plecăm, o parte nu. În loc să dați același, cum să spun, cadou clasic, plover, geantă, machiaje și o curea sau mai știu eu la ce v-ați gândit, m-am gândit ca în fiecare an să fie ceva deosebit și să puteți oferi un curs de-al meu, dar nu numai, la un preț la care nici nu v-ați gândit, să cumpărați retrospectiva anului, să cumpărați mai multe cursuri, afirmații, meditații la un preț și să-l oferiți oamenilor pe care îi iubiți, bineînțeles celor care cât de cât ar înțelege și s-ar bucura de așa ceva. O să fac și o ofertă pentru one-to-one extraordinară, care va fi valabilă doar începând de la 1 decembrie până de anul nou. Și va fi o ofertă de 5 ore coaching one-to-one la un preț de 4 ore și este extraordinar pentru că ne schimbăm viața și puteți să faceți cadou cuiva care credeți că îl va ajuta să-și închidă rănile, care îl va ajuta să aibă o viață mai bună, pentru că pantofii Gucci se rup și sandalele. Dar ceea ce învățăm, informația pe care o aflăm și ne îmbunătățește viața pentru că o punem în practică, n-are cum să ne mai ia nimeni. În seara asta aveam o mică discuție cu fiica mea cea mare și îmi spunea în mare că nu se simte bine în pielea ei. Vă dați seama, la 18 ani toți hormonii o iau razna, când ești foarte bine, când nu mai ești bine.
Și am zis, mămică, trebuie să te simți bine în pielea ta, în locul tău, că toate celelalte locuri sunt luate. A scris un om deștept, asta n-am spus-o eu, dar îmi place foarte tare și o dau mai departe și vă dau și vouă. Fiți exact cine sunteți. Nu încercați să fiți ce ar vrea lumea sau cum credeți că le-ar place oamenilor. Este greșit. Toate celelalte locuri sunt luate. Singurul loc e și persoana liberă e ăla cine ești tu în autenticitatea ta și în felul tău de a fi unic. Știu că ni s-au tăiat aripile în toate modurile și în toate felurile, începând din burtica mamei, în copilărie, ni s-a negat creația, ni s-a negat autenticitatea, nu ni s-a dat iubire și de anul ăsta am început să spun și eu și să vorbesc atât de deschis. Am vorbit despre foarte multe lucruri deschis despre mine, dar anul ăsta mi-am deschis ultima rană și cea mai gravă, aceea de a nu mă simți iubită, pe care am avut-o 40 șamar de ani, în care simțeam că nimeni nu mă iubește și că nimeni nu mă înțelege și că toți sunt mai buni și mai puțin eu. Iubirea asta și înțelegerea asta schimbă viața. Astăzi vreau să vă ajut cu niște lucruri foarte simple să schimbăm calitatea vieții, să trecem la un alt nivel de conștiință. Pentru că în momentul ăsta, majoritatea dintre noi suntem plini de incertitudini. Nu știm încotro merge viața. Nu știm dacă mai putem oferi copiilor noștri același confort, poate chiar acea mâncare pe masă, sau de ce nu, ferească Sfântul, dacă mai putem avea un acoperiș deasupra capului. Știu că fiecare, în modul lui, are multe incertitudini și multe întrebări fără răspunsuri. Aș minți să vă spun că am răspunsul la toate întrebările voastre. Dar câteva lucruri care le voi spune în seara asta despre viață, despre cum să îți îmbunătățești modul de a gândi, te va ajuta cumva doar cu o condiție. Cu o singură condiție. Și vreau ca toată lumea care se uită acum și pe Insta și pe Facebook și sper în toate grupurile în care share-uiește Revolution Media și pe pagina mea personală și așa mai departe, să-mi spuneți da, răspicat, dacă îmi promiteți că veți pune în practică informația din seara aceasta. Vreau să văd multe dauri. Nu văd eu bine fără ochelari, dar daurile le văd. Uite, bună seara, Cerasela, te pup, Bobby Buftea, Alex Munteanu, se uită, Luminița. Deci vreau daul mare de la voi, 2 litere D-A, dacă promiteți, așa, bravo Claudia, dacă promiteți că a început să scrie, da, e, că voi cu informația din seara aceasta o integrați în viața voastră și veți face cu ea acel lucru, să înfloriți și să lăsați să înflorească cine sunteți în interior cu adevărat. Pentru că informația în sine, fără implementare, este zero barat. Nu face absolut nimic și o să căutăm altă informație și altă informație și altă informație. În schimb, dacă informația asta, mică, slăbuță, cum o fie acolo, poate vi se pare neinteresantă, dar spui, hai să văd ce o să iasă, hai să o includ în mintea mea. Dar am nevoie de la voi, de la acest angajament, commitment în engleză, angajament. Cu acest da, vă deschideți universului că promiteți că o puneți în practică. Ca eu să văd ecoul și consecințele acestei informații din seara asta. Nu este o informație poate care n-ați mai auzit-o, dar pe care sigur n-ați implementat-o. Ce înseamnă a implementa? Că mie îmi place să vă explic în cele mai mici amănunte, cele mai banale lucruri, ca să fiu sigură că le-ați înțeles. A implementa înseamnă următorul lucru. Când eu iau o informație, când îmi vine iarăși să mă victimizez, când îmi vin frici, când îmi vin temeri,
când îmi vin nervii și furia, când îmi vine să înjur, când îmi vine să mă închid în casă să arunc cheia. Deci, brev, când nu-mi este bine, mă gândesc, ce a zis Cerasel acum să-mi îmbunătățesc eu viața? Și pun vocea Ceraselei cu acea informație în mintea mea și încep să-mi deschid porii, mintea, sufletul, să văd lucrul ăla, atenție, dintr-o altă perspectivă. Deci tot ce vă dau eu, mă bucur, bravo Claudia, ai reușit să intri, Claudia Silaghi este pe abonamentul de la Gura de Oxigen și zicea nu găsesc link-ul pentru că într-adevăr astăzi e 30 noiembrie, aș fi vrut să fie 1 decembrie, dar de la 12 noapte 1 decembrie, dar am zis să o fac publică pentru că este atât de importantă această informație și nu știu dacă de la anul voi face Gura de Oxigen, dați-mi și mie câteva idei, deja o fac de 3 ani și ceva în fiecare luni, și toată lumea m-a conectat pe mine imaginea Ceraselei cu Gura de Oxigen și aș vrea să fac altfel sau într-un alt mod sau trebuie să gândesc, dați-mi și câteva idei, sunt deschis aici la creativitatea voastră. Și atunci, informația aia, când ți este greu, zici, hai să-mi aduc aminte ce a spus Cerasela în Gura aia de Oxigen publică de Sfântul Andrei și înainte de 1 decembrie. Ce a spus ea? Hai să mai pun o dată video, o să-l regăsiți și pe YouTube, da? Îl regăsiți pe Facebook dacă vreți să vă mai uitați. Hai să vedem ce a spus că ar trebui să facem. Cum să-mi îmbunătățesc viața? Prima informație te ajută să înțelegi că trebuie să faci ceva cu informația. Deci asta e prima informație care ți-am dat-o, trebuie să faci ceva cu informația. Și implementare înseamnă când mi-e cel mai greu, mă gândesc cumva și îmi pun mintea, ia mai să gândesc din altă perspectivă, da? 2, care vine informația în sine pe care trebuie să o implementăm, este că nu este suficient, da? Nu este suficient să facem odată. Știu, dar asta este. O picătură nu face gaură în piatră până nu picură ea de niște milioane de ori. Eu nu zic să o faci de milioane de ori, dar o lună, 2, 3, măcar până la 90 de zile, așa se face un obicei nou de a gândi, de a crea, de a privi viața. Deci, 1, implementează-o, 2, repet-o și 3, vine partea cea mai interesantă. Toată realitatea care te face să suferi este filtrul tău murdar, toxic, primit de la părinți, societate, școală prin care privim viața. Toată informația, hai să nu zic toată, 99% din informație, mi-asum acest lucru care spun, ți-a fost dată inversat. Adică nu în sensul în care să te ajute, ci în sensul în care să te distrugă. Nu să te distrugă de tot. Exact ca la unul care are să-ți dea niște bani și vrei să ți dea. Nu îl omori, că trebuie să-ți dea banii înapoi de la împrumut. Fix așa face societatea cu noi. Doar ne inversează în așa fel încât să ne poată călări, manipula, închide în casă, să lucrăm în corporații, să ne stoarcă, că de ce ai lucrat tu pentru tine să-ți îmbunătățești tu viața ta și să-ți îmbogățești buzunarul tău, când ai putea să lucrezi pentru alții și să le faci altora buzunarele groase și să te stoarcă bine. Știți câți oameni am avut români care au lucrat în Dubai, unde au luat niște salarii exacerbate, enorme, și au venit burnout, adică storși, fără viață, fără vlagă, toți banii, toți. Li s-au dus în spitale, în internări, că i-au stors de mică pentru banii ăia, au lucrat 12, 14, 15 ore, la orice oră, cu telefoanele după ei, până când au făcut burnout. Burnout înseamnă ars afară. La revedere și tabără dragă, nu mai știu. Nu contează atâta timp cât îți vinzi timp pentru bani și gândiți-vă bine la ce vă spun acum. Acest proverb toxic care ți s-a dat, time it's money. Nu. Timpul nu e bani. Și o să demonstrez într-o secundă. Dacă, Doamne ferește, te anunță Universul că mâine mori, tu cu toți banii din lume, tu nu poți să cumperi timp. Păi dacă time it's money,
De ce nu poți să cumperi vreo 2 săptămâni din viața ta și spui, ia bă, niște bani și mai lasă-mă și pe mine 2 săptămâni să trăiesc? Că time it's not money. Timpul tău din viața ta nu înseamnă bani. Banii trebuie să lucreze pentru noi, nu timpul. Dar pentru asta avem nevoie să facem un switch aici. Să înțelegem ideea de bază pe care vă dau în seara asta. Deci, al treilea lucru este această idee. Tot ceea ce vedem și ne deranjează este pentru că noi dăm sensul, meaning în engleză, da? Sensul pe care tu îl dai la ce vezi este sensul care te duce în viața ta în prăpastie sau în sus. Pentru că am fost învățați să dăm sensuri negative. Îmi scrie astăzi cineva, nu mai pot, sunt în depresie când mă uit ce vreme e afară cu zloată și dacă mai pun și masca m-am sufocat de tot. Sunt în depresie. Pe bune? Poți să te ridici de pe pat? Ai picioare să mergi? Poți să vezi cerul? Poți să-ți dai masca la o parte și să respiri când vrei și să-ți iei câteva minute? Poți să ridici capul de pe pernă, măi băiatule? Ai tot ce ai nevoie. Sunt miliarde de lucruri care dacă eu ți le iau acum, 2, 3, ai da orice să le ai înapoi. Le ai și nu le bagi în seamă. Ți se pare normal? În fiecare moment, atâta timp cât avem viață și unicitate, sensul pe care noi îl dăm lucrurilor trebuie să fie unul care te înflorește. Indiferent prin ce perioadă trec, indiferent câte provocări am, indiferent am învățat să dau alt sens lucrurilor. Nu e că dau sensul, mamă, ce mă bucură că tipă, nu știu, o vânzătoare la mine sau ea de mine. Nu, dar îmi dau seama că nu-i nimic personal și plecăm de aici. Am copii adolescenți, cât sunt eu de coach, aveți senzația că nu se enervează și se lasă-mă în pace și pleacă de aici și m-a sturat ei tot timpul de mine, nu sunt bună de nimic și tu nu ești mamă ce, mamă coach care face așa și face observații. Sau țipă la mine, sau face ce nu aș vrea să facă și așa mai departe. Aveți senzația că e personal, ca să dau din viața mea personală, ca să înțelegeți mult mai bine. Aveți senzația că e personal? Nu e! Probabil s-a certat cu iubitul sau cu prietena sau cu cineva sau hormonii aia de la 18 ani care își fac de cap și se duc up and down, sus și în jos. Nimic nu e personal de la ce fac ceilalți către noi. Noi dăm sensul de a fi personal. Nimic n-a fost personal nici măcar de la părinți care ne-au dat programe destructive. Ne-au dat tot ce au avut ei, dar ce au avut ei au fost o travă. Tot ce au avut ei au fost programe destructive. Și vine și societatea care învață profesorii și directorii de mari școli și universități și licee să te învețe că dacă nu știi matematică și limba respectivă în țara respectivă, ești prost. Nu contează că tu ai creativitate, că vei fi violonist, că ai talente de pictor sau de cântăreț sau pur și simplu o croitoreasă extraordinară, un designer. Nu contează. Nu contează, ești prost, nu știi să memorezi materiile care ți le dau eu, plictisitoare de care n-ai nevoie. Nu contează. Toată conducerea din școli, toată conducerea din multinaționale se supun unor dictaturi. Un fel de învață asta și asta și asta, că am nevoie de economiști, am nevoie de ingineri și de niște avocați. Nu e despre societate. Nu e despre ce ne învață ei. Mare atenție! Nu ne victimizăm, vai ce fac ei din noi. Puterea e în mâna ta. Dă sensul, băi, sunt ființă umană. Înainte să existe oameni civilizați, erau sălbatici. Pe pământul ăsta, atenție mare, că dau un lucru extraordinar în momentul ăsta. Nu erau decât păduri și munți când eram sălbatici. Și ape. Nu era tehnologie, nu erau străzi, nu erau case, nu era nimic. Măi, oameni buni, cum au venit, mă, lucrurile astea? Chiar și să inventez să fac o coroană. Și un scaun, și o bluză, și un mărgelucă. Dintr-un gând, tu realizezi cât ești de magic. Nu sta să te plângi, să te victimizezi, că guvernul, că copilăria, că... Schimbă perspectiva din care vezi lucrurile. Schimbă perspectiva din care te vezi pe tine.
În seara asta am vorbit cu o bună prietenă din America care a vrut să lucreze la un moment dat câteva ore cu mine. Și vrea să pună bazele unui business mare de desinfectant și lucruri și a zis, dar nu știu cum să facă, uite, nu-mi iese, este greu. Și ajunsese la politicieni. Și a zis, păi, ce-ți place ție, mă, să faci în viață? Să pictezi. Da, eu știu că pe picturi nu face mare. Greșit! Mâine, la ora Americii, are primul ei vernisaj cu 20 și ceva de tablouri. Mi-a venit să plâng. Tu înțelegi că fiecare dintre voi înțelegeți că fiecare dintre voi sunteți o unicitate, cu o creativitate, cu un sens pe pământul ăsta, cu o menire și tu nu-ți faci menirea din cauza că ai primit niște filtre murdare, toxice. Nu-i nimic, dar le poți schimba. Atâta timp cât ne victimizăm, nu ești pe drumul tău. Nu contează, ai fost violat, îmi pare rău. Stai într-o țară cu un guvern nașpa, îmi pare rău. Nu e despre asta. Ne-au manipulat, nu e despre asta. Poți, prin gândirea ta, prin schimbarea gândirii, prin schimbarea perspectivei din care vezi un lucru. Ce e ăsta? Fiecare poate să-l privească dintr-o perspectivă. El e green sugar, nu contează, e un zahăr care nu îngrașă. Dar fiecare poate vedea orice în lucrul ăsta. Poate să vadă ceva de dat în cap, poate să vadă o jucărie, poate să vadă culori, poate să... Toți interpretăm. Punem o mâncare, o interpretăm. Punem un om pe care îl cunoaștem 10 persoane, o să spunem păreri diferite. Unul e cel mai bun, unul e cel mai rău, e despre aceeași persoană. Sensul pe care îl dăm și acum, în seara asta, credeți-mi, este foarte greu să vorbesc. O amică bună de tot, un om extraordinar. Nu vreau să vă întristez, o să scoatem ceva bun chiar și din lucrul ăsta. Azi noapte a trecut în lumină. 40 de ani, un băiat la liceu, în clasa 12-a, tânără, frumoasă, au dat afară de la muncă. Dar așa, element surpriză. S-a victimizat și s-a tăvălit și nu se aștepta, că a lucrat 15 ani și și-a dat sufletul acolo, fără ore, fără nimic, încât s-a îmbolnăvit, a făcut cancer și azi noapte a schimbat energia. A trecut în energie pură și se va transforma mai departe în lumina ei. Merită ceva pe lumea asta să mori, să te îmbolnăvești, să-ți micșorezi viața pentru că ăla ți-a dat un băț în cap, că ăla te-a dat afară, că măta ți-a vorbit urât, că un bob psihopat te-a violat, că stai într-o țară în care câțiva politicieni fură. Nu merită să strici viața, că tu când bârfești, tu când vorbești urât, tu când te victimizezi, tu când înjuri pe unul, tu când spui că nu vei ierta pe unul, singurul pe care îl pedepsești ești tu. Descarci o travă, cortizol, îți îmbolnăvești celulele, faci cancer, faci alergii, totul se schimbă. Ești președintele unei companii de chimicale, totul este chimical. Și îți conduci prost fabrica. Tu când gândești negativ despre ceva, descarci miliarde de hormoni de acid, cortizol, adrenalină. Nefolosind-o, te otrăvești. Habar n-ai când stai și spui hai să bârfim ceva? Nu poți să vorbești rău de cineva și înăuntru chimia ta să rămână aceeași, că nu se poate. Când tu spui nu o să te iert și simți ură, chimia ta este aproape de moarte. Mănânci o travă și aștepți să moară ăla. Când te superi, când dai vina pe ceilalți, când țipi, când te enervezi, când înjuri, când crezi că l-ai pus pe ăla la punct. Singurul pe care l-ai pus la punct ești tu. Orice s-ar întâmpla în viață, onorează a respira, a exista în unicitatea ta. Nu ți ia nimeni locul dacă tu ești în cine ești tu.
nu poate fi nimeni tu. Nu te mai auto-pedepsi. Nu te mai enerva mai mult de 3 minute ca să nu te scapi niciun hormon. Ești directorul CEO la o fabrică de chimicale. Poți să faci să înflorească tot pământul ăsta din chimicalele alea? Sau poți să o filești tot pământul ăsta din chimicalele alea? Că dacă mie îmi trece un gând să fac un război biologic și arunc și eu un virus să mai omor niște oameni, pentru că starea mea e de frustrare, o filez tot pământul. Dacă starea mea e de bine, de blândețe, de bunătate, de înțelegere din altă perspectivă, arunc afară aur, fac să înflorească tot pământul pe unde calc. Nu e decât despre tine, nu e despre ce țară, în ce țară locuiești, te duci cu același interior și aceleași filtre, nu e despre ce casă locuiești, nu e despre ce familie și ce copilărie ai avut. Asumă-ți în momentul ăsta că ați spus da, că ești un adult, că acele lucruri s-au terminat și asumă-ți că tu creezi prin gânduri realitatea ta. Asumă-ți asta. Și dacă realitatea e lucruri care nu-ți convin, este că gândurile tale au creat chimicale nesănătoase. Ia gândiți-vă mâncarea. E crescută cu chimicale. Ia gândiți-vă ce dăm la copii, lapte, praf și asta. Chimicale. Ia gândiți-vă când ne exprimăm urât și înăuntru descărcăm chimicale. Ia gândiți-vă când corpul fizic e bolnav. Ce luăm? Chimicale. Când ne îndrăgostim, ce descărcăm? Și ce chimie avem când că suntem adulți. Bombe chimice. E hormon de fericire, e adevărat. Îndrăgosteala ce credeți că este? Hormoni. O bombă de hormoni. Totul e o chimie. Am chimie, n-am chimie, sunt chimie, ai energie. Totul e o chimie. Deci, ești președintele fabricii de chimicale. Vrei să înflorești, depinde doar de tine. Nu de mediul în care ești, nu de părinții care au avut, de copii, de soție, de soț, de tine. În seara asta ai spus da, mănâncă-l pe daul ăla, că trebuie să-ți asumi că tu creezi realitatea în jurul tău prin gând și cuvânt. Și atunci, hai să fim foarte atenți. Când eu gândesc, eu de femeia, nu mă respectă, își bate joc de mine, ce mamă sunt eu. Greșit. E clar că n-are o stare bună. Cred că are ceva. Și pentru că am înțeles că de 2 zile țipa și urla la mine și vorbea urât de câte ori urgam să ducă un cunosc sau ceva, am întrebat-o astăzi, dar fumă și din tot sufletul meu. Mama, ce se întâmplă cu tine? Brrr, lacrimi alea, nu mă simțea ouă, erau ale ei toate. N-au nicio legătură, nicio povestire cu mine. Nu-i nimic personal, nici că te-a bătut tactul, nici că te-a înjurat măta, nici că și-a bătut joc partenerul de business de tine. Nu-i nimic personal. Ai momentul ăsta posibilitatea să te îmbunătățești pe tine ca om, să-ți îmbunătățești modul în care privești lucrurile. În orice lucru, oricât e de grav, de urât, de virus, de război, de manipulare, de ce vrei tu, există o parte bună. Poți fi foarte prezent pentru că ai un viitor incert. Poți gândi la să-ți schimbi viața și să începi un nou business cu o oportunitate nouă. Poți să închizi relația toxică și să te gândești la o relație sănătoasă cu tine ca să poți să atragi o altă. Lucrează cu tine. Și așa, vreau să vă spun un mic banc în care să înțelegeți ce înseamnă această perspectivă diferită din care să vezi lucrurile. La un moment dat, o fetiță a schimbat casa, s-au mutat într-un alt cartier și a venit repede de la școală, a aruncat ghiozdanul să se uite pe fereastră să vadă ce poate vedea de acolo. Și a spus, mama, e o vecină care întinde în curte rucuri murdare, nu știi că trebuie spălate ca să le întinde pe sfoară. Mama dă condescendent așa din cap, nu zice nimic. A doua zi fetița vine din nou.
Mama, te rog eu, spune-i Doamne, mamă, să spele rufele, nu se pune așa murdare pe sfoară. Mama nu zice nimic, dă din cap, a treia zi vine fetița. Mama, i-ai spus vecinei să spele rufele. Ia uite ce rufe albe și frumoase a spălat, mama. La care maică să-i răspunde într-un final și spune, mama, nu era vecina. Eu încă nu spălasem geamurile la casa noastră nouă. Cum vedem lucrurile, nu există un adevăr, dar există adevărul tău cum le vezi, care te poate ofili, pentru totdeauna bloca în emoții negative și te ajută să mori mai repede sau, indiferent prin ce am trecut sau o să mai trecem, să căutăm cu febrilitate, cu ardoare, care-i partea bună din toate lucrurile astea. Și eu trec prin toate emoțiile și prin toate felurile, dar caut un lucru bun în absolut orice trăiesc pe lumea asta. Și dacă este ceva rău, credeți-mă, ați spus dau ăla, ne duce pe noi. Și haideți să vă dau câteva exemple să înțelegeți odată pentru totdeauna. Odată ce iau personal, încerc să mă răzbun sau să sufăr sau să mă victimizez. Comportamentul celuilalt mă jignește, m-a înșelat, mi-a dat în cap, m-a bârfit. Dar dacă ai să înțelegi că el are un program și l-a primit fără să-l ceară și nu e personal, doar vrei să nu mai fii prietenul lui sau soția lui sau aia e o acțiune, e altceva. Dar nu mă tăvălesc și nu iau personal și înțeleg că omul ăla are nevoie de validări sau atâta înțelege el. Și îmi văd de viața mea mai departe și nu mă poticnesc. Ai să ajungi să te manifesti în cea mai înaltă vibrația ta, în cea mai frumoasă forma ta. În momentul în care orice ai să întâlnești, în loc de explicații, de ce mie, de ce așa, și să mă blochez acolo, nu-mi trebuia asta, s-a întâmplat deja. Care este soluția? Ce pot face? Ce pot remedia, dacă pot remedia ceva? Dacă nu, merg oricum mai departe și devin varianta mea cea mai bună. Credeți că scuza că mi-au făcut alții atât de mult rău, trebuie să fac rău la alții acum? Nu faci rău la alții. Singurul căruia îi faci rău, căruia îi scurtezi viața, care te face să intri într-o frecvență joasă, să dea mașini peste tine, să stai mâinile, ferească Sfântul, să fii jefuit. În frecvența aia intri când tu ești supărat. Și nu întâmplător, când începi să te enervezi de o chestie, vin toate la pachet. Și ca să înțelegeți bine ce înseamnă altă perspectivă, gândiți-vă doi oameni, da, care fac business și fiecare are un partener de business, ei nu se cunosc între ei, care îi fură. Unul privește, nu-i nimic, merg mai departe, chiar dacă nu mai am niciun ban, o să reușesc, o să fac și în câțiva ani reușește. Celălalt doar povestește ce a pățit și ce nenorociți sunt oameni și cum nu are el încredere și ajunge homeless. Sunt oameni care vin și se plâng de mască, de virus, de frici, de economie. Și Stephen Hawking, care unul din cei mai mari oameni de știință, cosmolog, n-avea corp. Avea un corp de gelatină, nu mai putea să mănânce. Abia respira, dar putea să gândească. Și și-a inventat să sufle într-un tub, să scrie cărți despre cosmologie, Big Bang și începutul lumii. Nick Vujicic n-are mâini și n-are picioare, dar a găsit dintr-o altă perspectivă viața. N-a privit-o din perspectiva de ce mie, de ce așa, de ce sunt o jumătate de bucată de carne fără mâini și fără picioare, nu pot face nimic. A privit-o, wow, pot să vorbesc. Și vine și întreabă pe oameni pus pe o masă, dacă eu pot și am devenit multimilionar, m-am și căsătorit cu o femeie normală, cu 2 copii, nu m-am născut bogat, dar am devenit speaker și n-am mâini, n-am picioare. Tu, care e scuza ta pentru care nu te bucuri de viață? Care e scuza ta să-ți otrăvești corpul și viața? Care e scuza ta să interpretezi și să vezi doar lucrurile care te deranjează și să curgă
milioane de lucruri bune pe lângă tine, pe care nu le vezi. Că poți să îmbrățișezi, că poți să pupi, că poți să spui un compliment. Și întotdeauna, tot ce vom da afară din noi, vom primi înapoi. Că e un cuvânt urât, că e un cuvânt frumos, acea experiență se întoarce la noi. Obligatoriu. Vă mulțumesc frumos! În seara asta a fost Gura de Oxigen despre cât de măreț ești, cât de important și magic și nu uita că pe pământ nu au fost decât păduri. Tot ce s-a realizat a fost gândul unui om. De la război, la ședință, la party, la lucruri tehnologice, la materiale de construcție, case, străzi, toate au fost un singur lucru și anume gândul unui om. Nimic pe pământul ăsta nu este mai important decât calitatea gândului tău și despre ce vorbești. Dacă ai să gândești pozitiv și ai să vorbești doar despre lucruri care te deranjează, alea le vei crea în viața ta. Nu vorbi despre boli, vorbește despre sănătate. Nu vorbi despre sărăcie, vorbește despre bogăție, despre ce o să faci, despre ce idei ai. Nu vorbi despre alții, vorbește despre idei. Îmbrățișează-te, iubește-te și gândește-te că ești magic prin gândul și cuvântul tău. Schimbă perspectiva din care ai văzut copilăria, din care vezi țara, din care te vezi pe tine mai ales și povestea despre tine. Te aștept cu feedback-uri despre viață schimbată în Messenger-ul meu sau pe Instagram în chat. Oricum aveți și numărul de telefon pe tot online-ul și puteți să înscrieți în WhatsApp când și cum s-a schimbat viața voastră după această gură de oxigen. Namaste, divinul din mine, salută divinul din tine și dacă chiar vrei să faci lumea mai frumoasă, oferă cuiva un curs, un video, dă un share sau chiar cumpără meditații sau afirmații, care afirmații înseamnă gânduri, gânduri care sunt semințe pentru viitorul apropiat. Și vă las aici cu un mic banc. La un moment dat cineva a trecut pe lângă Sfântul Petru și zice: ce faci Sfântul Petru acolo? Uite, dau oamenilor lucrurile pe care și le doresc. Zice: și ai și Ferrari, și blocuri, și case, și mare, și barcă? Da, am de toate. Și cu cât le vezi? Gratis. Dăm și mie câteva, dăm și mie un Ferrari, un bloc, un aia. Și vine și dă o hârtiuță așa mică și dă un pachetel așa mic. Și zice: păi asta e tot? Păi eu vând aici doar semințele. Asta ai și tu. Gândul este o sămânță. Nu iese în secunda aia, dar cu puțină răbdare, dacă ai pus gânduri care trebuie, vei mânca fructele pe care ți le-ai dorit toată viața. Namaste încă o dată, vă iubesc tare, mi-a fost foarte dor de voi și ne revedem și aștept și sugestii cum să îmbunătățesc gura de oxigen și ce să mai facem. Chiar mă gândeam să fie Q&A, întrebări și răspunsuri, sau să dezbatem subiectele care sunt de actualitate. Sau vedem. Noapte bună, vă iubesc!